Ventilație cu recuperare de căldură? Hai să arăt proiectul unui prieten de-a meu. Tubulatură tratată cu ion de argint antibacterian, sute de metri de tubulatură care intră într-o cameră frigorifică aici, unde va fi o centrală de recuperare a aerului de 900 sau 1000 de metri cub pe oră, cu preîncălzitor și cu răcitor. Vor fi 3 unități de 24.000 de BTU care vor răci aerul proaspăt ce vine de afară și va intra în sala principală. Hai să arăt și sala. Uite aici. Toată tubulatura care coboară în grile de admisie, în administrate. Și tot timpul ocupanții sălii vor avea aer 100% proaspăt, filtrat, fără praf, fără bacterii, fără coronavirus și așa mai departe. Glumesc cu coronavirusul. Dar da, se poate. În România, în Timișoara. Cât costă? Foarte puțin.